Hai, nu două picioare, să țină. Ok, a venit weekendul, așa că ne-am întors din nou în sală pentru a începe activitatea. O să începem prima oară prin a strânge puțin lucrurile de pe aici ca să avem loc să facem acel unboxing de care vă spuneam. Și cel mai probabil vom începe cu sacul de box pentru că o am alături de mine pe soția care simte nevoie un pic să se descarce, așa, nu? Mai, nu știu cum ești tu, dar eu sunt foarte entuziasmată pentru că, da, într-adevăr, ăsta e articolul meu preferat. Să folosesc foarte mult. Și eu o să mă arăt un pic, da? Și un pic de loc aici. V-am spus că-s vechi. Da. Se dezasamblează singure astea, nu-i... Am strâns masa de ping-pong și acum Intră în scenă! Magnificul dinozaur! Ce-o fi? sacul de box al Ani. Zic cum să zic. Hai să încercăm să ridicăm așa, da? Kilogram. Hai să ridicăm. O să mă bat un pic sacul prima dată. Wow! Are reglaj, de asta l-am spus așa. Ok, n-am știut. Da, și pe aici să umpli, prieten. Cu apă! Serios, imagine. Ești bine? Ce bine? Nu! Ce bagi în el? În chestia asta băgăm ori apă, ori nisip. Cred că mai bine nisip, pentru că apa o să se... Da, este recomandat să pui nisip ca să fie mai greu. Ea are mult forță. Uite ce pe dezbăgat. Chestia asta din cauciuc sunt cel mai probabil pentru a proteja parchetul și le vom asambla chiar acum. Și acum ridicăm. Și nisipul când l-aduci? Mam, 200 de kg de nisip în cartea asta. Frate, 200 de kg de nisip. Tu zici că asta trebuie să te-ai împut unul miști. Asta e și ideea, că îți dai seama în momentul ăsta dacă îi pui chestia asta și trag un punct, s-ar putea să iasă prin sticlă. Ok, asta e varianta de la prima treabă. Hai, nu două picioare, să țină. Hai să facem reclamă. De fapt, nu facem reclamă, dar ca idee să știți cum se cheamă firma de la care este sacul. E de la Torx. Twerk. Hai, dai 2-3 pungi și gata, nu chiar. Dai tu și eu, hai. În principiu, sacul de box e foarte fain. Îmi place chestia asta că are trepte de nivel. Asta ar fi prima treaptă. A doua, puteți compara cu mine, eu am 1,78. Ok. Asta e treapta a doua, nu? A treia e deja. A treia vine cu aia de jos, n-ar trebui să pun, dar mă rog, treapta a doua. Și asta e a treia, cea mai înaltă. Ok, și cine ajunge aici să boxeze? Și poate ea care au 2 metri, habar n-am. Arată Da, astea sunt nivelurile. Acum, momentan, nu e foarte safe. Nu e safe pentru că nu este umplut nici cu apă, nici cu nisip. Dar îl vom umple și atunci probabil îl vom testa să vedem dacă se pliază pe ceea ce avem noi nevoie. Pentru că vreau neapărat să folosim sacul ăsta de box acum să vedem exact cât de bun este. O să încercăm să-l umplem cu apă pentru început, pentru că dacă ar fi să nu ne placă zona asta sau dacă aș vrea să-l golesc să fac retur produsului, este foarte important să-l pot goli ușor. Ceea ce înseamnă că pentru început vom folosi apă, iar ulterior, dacă vom rămâne cu produsul, vom pune nisip. Avem un dop. O să aveți nevoie de o pâine foarte mare. Da, o bereadă de apă, vă rog. E așa, da, poate.
bagă și un pic de lichior. Figurii, hai! Cred că în cap cam în jur de 200 de litri de apă, deci o să aveți foarte multe găleți de pădăr. Ce vezi aici? Nota! Cred că am umplut suficient, iar acum îi vom face proba și vom chema alături de noi un boxer profesionist al României. Te rog să te prezinți. Așa. Oana. Dacă va rezista șocurilor primite de la Oana, clar e un produs bun. Treci acolo lângă sac. Ladies and gentlemen, this is the round 1 with the sac box versus Oana. Începem! Ai dărâmat sacul, mai dă o dată. Ok, deci 2 picioare și ai terminat. Probabil că dacă îl umplem mai mult, nu o să mai fac șocul ăsta. Dar în orice caz, pentru a atenua oarecum loviturile astea de parchet, o să mergem să cumpărăm acele pătrate de cauciuc pe care le vom pune de desubt. Astfel nu cred că vom mai avea problema asta. Cam asta a fost unboxing-ul cu sacul de box al Oanei. Este un produs care are o calitate superioară față de ceea ce am mai întâlnit pe piață. Îmi place foarte mult faptul că nu sunt nevoit să-l leg cu un lanț, deci pot să-l duc oriunde vreau în cameră. După cum am spus, îi vom pune acele chestii de cauciuc pe jos. Iar dacă vreți să vedeți unboxing-ul pentru toate produsele din sala noastră de fitness, o să vă las în descriere toate link-urile cu toate produsele pe care noi le-am montat în sala noastră, inclusiv videoul cu sala noastră de fitness pe care am creat-o acasă. Spor, pa, pa!